weekendul. M-am săturat de matematică și de română. Ce foame mie! Ce m-am speriat, urâtule! Unde e Nicolas? Parcă venise de la școală. Nicolas, ești înăuntru? Da, tati, fac un duș. Bine, te aștept în bucătărie. Desigur, dragul meu. Cine a mușcat din mărul ăsta și l-a lăsat așa? Le-am spus celor mici că mâncarea nu se aruncă. Și dacă au început ceva, trebuie să și termine. Din mărul ăsta luase Nicolas câteva guri și acum e pe jumătate mâncat. Cum e posibil? A căzut așa din senin? Ciudat! Tare ciudat! E a mea! Ba nu! E a mea! Jucăriile cad singure, bucăți din mâncare dispar. Ce? Nicolas! Nicolas! Ce o să mă mai joc? Nu uitați să ne dați un like! Ne ajută foarte mult! Mulțumesc! Nicolas! Ce-am vorbit noi? Ce? Că nu-ți permit să-mi faci fase! Alți copii fac asta cu părinților, dar eu pur și simplu le urăsc! Astea nu sunt glume! E bătaie de joc! Ce-ai, tati? Tu mi-ai mâncat toată mâncarea de pe masă! Mi-a fost prea foame și nu am mai putut aștepta! Pentru asta ești pedepsit! Mai mănânci înainte de culcare! Chestia asta nu era în hol când am intrat eu! Zic că-ți place! Am făcut-o pentru tine! E mare și urâtă! Lasă că vezi tu! Nu are cum să fie, Nicolas! Tocmai am vorbit cu el și era în baie! Hei! Cine-și bate joc de mine? Colecția mea de figurine. Sper să nu se fi stricat vreuna. Oricine ai fi, ieși afară! Suntem aici! Nu mai văd bine! Vezi, și noi suntem chiar în fața ta! Și de unde ați apărut voi? Din ghiozdan! Nicolas ne-a adus de la școală! Și de ce ar face asta? El nu știe că ne-am ascuns în geanta lui! Cine sunteți voi? Monștrii Ben Ben! Ben Ben? Ben Ben? Cine mai e și Ben Ben? Noi! Bine, acum că ați făcut dezastru în casa mea, puteți pleca. De ce? Cum adică de ce? Pentru că nu sunteți bineveniți. Pa! Mai stăm puțin. Eu sunt stăpânul casei și vă interzic. Auziți la el, ci că ne interzice. Ne interzice? Și cum o să ne oprești? Vă arunc la gunoi. Ce m-ai speriat. Tu chiar crezi că noi suntem
jucării. Arătați ca unele. Doar că vorbiți și mergeți și... Suntem cât se poate de real. Bine, vă mai dau să mâncați. După care promiteți că plecați. Mâncare! Eu m-am săturat deja. Și eu mai vreau să mă joc cu tine. Tati, de ce nu mă lași să intru? Fac curat în cameră. Am de aruncat niște chestii. Pot să te ajut dacă... Nu, mă descurc și singur. Dar... Insist, du-te la tine în cameră și încuie ușa cu cheia. Să-mi pui ușa? De ce aș face asta? Ca să mă intrăm noi. Cu cine mai ești înăuntru, tati? Nu mai e nimeni. Tocmai am auzit o voce. Eram tot eu. Aha, vezi să nu te creadă. Și ăsta tot tu ești? Tot eu. Ai reușit să-l convingi? Dar a rămas să scap de noi și sunt tare curios cum o să faci asta. Ben, ziceai, nu? Exact! Foarte bine! Ben, why everyone hates Ben? Huh? Oh, no! De ce îi urăște toată lumea pe Ben? Nu-i adevărat! Da, cu toții au luat o razna. Uite-te la noi ce drăguți suntem! Drăguți? Ha. Voi când v-ați uitat ultima dată în oglindă? Niciodată! Urăm oglinzile! Da! Eu cred că nu vreți să vedeți cu ochii voștri de ce toată lumea vă urăște. Nu suntem urâți, suntem iubiți. Arătați îngrozitor. Nu, tu ești oribil. Colorați cu cele mai șterse culori. Cum îndrăznești? Nici nu știu să vă descriu. Unde vă e capul și unde vă e fundul. De fapt, dacă stau bine și mă gândesc, cred că le aveți exact invers. Ce? Asta e când nu te-ai văzut niciodată. Habar nu ai cum arăți. Minți! Și de ce aș face asta? Pentru că ne vrei duși din casa ta. Ha. Din partea mea puteți să stați cât vreți. M-am obișnuit cu voi. Ce facem? Plecăm? De ce? M-am obișnuit aici. Ne-a făcut urâți și ne-a jignit. Auzi tu la el, toată lumea, adică nu doar unul, și toți ne urăsc. Nu ar trebui să-l băgăm în seamă și să facem prăpăt casa asta. Și când o să mă întrebe Nicolas ce s-a întâmplat, o să-i spun că cei mai oribili monștri pe care i-am văzut în viața mea au făcut dezastrul ăsta. Era mai caragios înainte, când era speriat de noi. Acum doar râde. Eu mă duc la alții. Și eu plec. Doi au fugit, au mai rămas doi. Ai noroc! Ai mare noroc! Eu nu plec. Uite așa, rămân doar ca să-ți fac în ciudă. Foarte bine. Crede că mă face să fug? Nu, eu sunt cea mai curajoasă. Eu decid când plec. Ia uite ce am pentru tine. În sfârșit, am reușit. Ce? O, nimic, dragul meu. Încă-ți mai e foame? Ce-ai făcut, tati? Am pregătit mâncarea. Și unde e? Am mâncat-o. Ce? Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să ne lăsați un like și să vă abonați. Pa!